Deoarece lucrurile merg fenomenal de bine, vreau să vă transmit celor care sunteți aici că vă sunt profund recunoscător, extraordinar de recunoscător, că mă urmăriți, că dați like-uri, că dați share-uri, că trimiteți mesaje altor persoane și asta îmi place la nebunie. Și vreau să vă transmit că în continuu programul acesta va crește și informația pe care o dau oamenilor va ajuta foarte mult și am nevoie non-stop de oameni în echipă. Doar că acum condițiile s-au înăsprit. În ce sens? Oamenii trebuie neapărat să parieze pe ei și am nevoie de oameni disciplinați, oameni care să viseze măreți. Nu am nevoie de oameni care se mulțumesc cu câteva sute de euro pe lună. Am nevoie de oameni care să fie serioși, am nevoie de oameni care să-și depășească limitele. Și bineînțeles, creștem cu o viteză fantastică, oamenii sunt din ce în ce mai bine plătiți, sunt foarte mulți oameni care depășesc 5.000, 6.000 de euro pe lună. Avem și o persoană care, exact cum spuneam în videourile anterioare, câștigă de ceva timp 12.000 de euro pe lună și îmi doresc toți acești oameni care simt că au ceva în suflet și vor să facă performanță, să vină în echipa noastră, să parieze pe ei și eu să-i răsplătesc înzecit pentru munca lor. Așa că vă aștept pe toți cu mare interes și bineînțeles va fi un mic proces de calificare, iar dacă îl treci, cu siguranță tu, cel care mă urmărește, vei face istorie, atenție, dacă îți dorești cu adevărat și nu doar verbal, cu dovezi.